Ia să spuneți voi mie dacă nu am eu dreptate, sau cel puțin o dată în viață nu v-ați întâlnit cu acest fenomen. Ați mers, ați plantat răsadurile, s-au făcut frumoase, viguroase, le-ați udat, le iubeați, mamă cât de frumos cresc, și dintr-o dată, într-o dimineață sau în decurs de câteva zile după ce le-ați plantat, ați mers în grădină și șoc și groază. Le-ați găsit ceva cam de acest fel, acest gen. Adică plojdite, obosite, supărate. Și bineînțeles că v-ați dus, v-ați uitat pe lângă ele și atunci când ați tras de ele în sus, ați observat că acestea nu mai aveau rădăcini. Adică partea radiculară a răsadului, spre deosebire de acesta unde are rădăcini, nu mai exista. Adică tulpina era detașată efectiv de partea de rădăcini. Și bineînțeles că unii dintre voi v-ați înjurat sau alții știți despre ce este vorba, dar pentru cei care nu știți, este vorba despre o gânganie. Și anume coropieșniță. Banala coropieșniță, care poate decima până la 25% din cultura de răsad, aș putea spune, mai ales în stadiu incipient, în faza de tinerețe, atunci când le plantăm. Și noi trebuie să luăm atitudine, pentru că muncim degeaba, iar acesta este într-adevăr un dăunător feroce față de care să luăm seama. Iar materialul de azi vreau să discutăm puțin despre acest aspect, să vă spun cum puteți proceda, cum o puteți combate și chimic, dar mai ales am o metodă bio, o tehnică de fapt de drept pe care am testat-o în ultimii 8 ani de zile, dă un randament extraordinar și trebuie să o împărtășesc cu dumneavoastră. Și mare atenție, dacă întâlniți acest fenomen, trebuie să știți că prezența acestei gângănii în curtea dumneavoastră și în grădina dumneavoastră este una activă. Ea își lasă ole, vă scoate pui, va ierna în pământul dumneavoastră și vă va face din ce în ce mai multe probleme. Și singurul lucru pe care puteți să-l faceți este să o combateți, să ne luptăm cu ea. Există o multitudine de metode prin care o putem combate. Dar cea mai frecventă întâlnită și cea mai des recomandată este ca această gânganie să fie tratată sau combătută cu substanțe chimice. În mod normal, ea poate fi combătută cu niște substanțe chimice sub formă de niște granule mici care conțin un atractant, o mâncare specifică pentru aceste gângănii și o toxină, o neurotoxină, o travă, dacă aș putea spune așa, care paralizează insecta, acționează la nivel central, îi dă o stare de latență și aceasta moare înfometată, deshidratată și așa mai departe. Nu este nimic grav în această situație decât că această otravă ajunge în pământul nostru, plantele o asimilează, o ia în țesut, fructele, legumele și toate celelalte vor ajunge în sistemul nostru digestiv, se vor acumula și astfel noi ne-am făcut rău nouă, am făcut rău pământului și totodată am adus otrava în grădină. Dar sunt și o multitudine de metode bio prin care puteți face și prin care puteți scăpa de această gânganie. Vreo câteva vi le-am mai prezentat pe canalul. Dar astăzi vreau să împărtășesc cu voi o tehnică testată în peste 8 ani de zile cu un randament excepțional. Deci nu vă vine să credeți. Și tot ceea ce avem nevoie în acest subiect nu este nimic altceva decât niște paie pentru suc, paie pentru un cocktail sau ce vreți dumneavoastră. Aceste paie ne vor salva. Ce credeți? Că bineînțeles, le iau și le pun pe tulpină roșie. Pentru că această gânganie sapă o galerie și are prostul obicei de a consuma tulpina răsadului proaspăt exact în punctul de inserție al tulpinii cu sistemul radicular. Asta face ea. Acolo vine. Nu mănâncă mai de sus, nu mănâncă mai de jos. Dacă noi reușim să facem acest lucru, vine, dă cu nasul în plasticul respectiv și nu mai roade. Da, curios, nu? Nu să vă vină să credeți cât de bine funcționează. Și tot ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este să luați un pai din acesta pe care v-am spus eu și să-l tăiați la 1 cm, 1 cm și jumătate. Exact cum procedez și eu aici. Uitați. Așa, cu ajutorul unei foarfeci, aveți grijă să nu vă veniți, pentru că este important să ne păstrăm sănătatea și integritatea. După aceea a venit cu foarfeca, îl secționăm și punem pe tulpina roșie. Haideți să întoarcem camera să vă arăt, să vedeți exact cum se procedează. Ia priviți dumneavoastră ce ușor este. Luați primele părți vegetative, le copiliți, dacă aș putea spune așa, adică le rupeți, pur și simplu. Și o să observați pe structura tulpinii un puf. Acel puf este oarecum o formă de protecție a tomatei față de diferiți dăunători
care ar putea să vină și să înțepe. Este oarecum dur. Unii ați putea spune că sunt rădăcini, dar nu sunt niște rădăcini false. După aceea luați paiul pe care l-ați secționat. Le puteți să folosiți de hârtie, dar plasticul este mai bun. Și mergeți și îl prindeți pe tulpina acestei roșii. Vedeți? Exact așa. După care apăsați puțin în interiorul pământului și acesta este tot secretul. Tomata dumneavoastră, orice răsad, ardei, vinete sau orice, va fi protejat în totalitate de atacul acestor insecte. Eu așa procedez și am un randament de nu vă vine să credeți. Este uimitor, este spectaculos și foarte util. Nu o să vă vină să credeți, eu vă sfătuiesc să puneți în practică această tehnică și această coropișniță care vine și decimează și își face de cap prin grădina noastră va fi oprită în proporție de peste 99% de aceste manșoane, dacă aș putea spune așa, care se utilizează foarte ușor și mai ales nu aveți nicio problemă cu ele. Ați putea spune, rămâne plastic în pământ. Se degradează totuși în 2000 de ani față de o substanță din asta toxică, o travă, un pesticid, prefer acest plastic. Ce să facem? Asta este. Și cam așa procedez eu cu toate răsadurile mele. Curios, nu? Vă spun 100% sigur că veți reuși acest lucru și veți rămâne surprinși de eficacitatea acestei tehnici. Este o tehnică dezvoltată de mine, nu există nicăieri altundeva. N-a inventat-o nimeni. Am testat-o timp de vreo 8 ani de zile, așa cum am spus. Randamentul este unul excepțional. Cu niciun leu, cel puțin 40-50 de răsaduri le puteți proteja împotriva acestei gângănii care vine în mod instinctual și perforează, detașează rădăcina de sistemul de tulpina plantei, exact acolo unde acestea două au punctul de inserție. Asta face coropișnița. Sunt foarte multe metode prin care o putem combate. Acesta este extrem de eficientă. Această metodă nu o veți găsi în cartea pe care am scris-o eu, 101 metode bio pentru casă și grădină. În schimb, aici veți găsi alte 101 metode care vă pot ajuta. Naturale 100%, care vă pot ajuta atunci când cultivați, atunci când faceți pomicultură, dar vă pot ajuta și în casa dumneavoastră sau în diferite situații grele pe care le întâlniți. De multe ori, foarte ieftin, cu lucruri pe care le aveți îndemână și cu un randament mult mai ridicat decât cele chimice. Eu sunt de părere că ceea ce ne-a lăsat Dumnezeu pe pământ trebuie să îngrijim pe cât se poate. Și eu am o întrebare retorică. Dacă până acum 100 și ceva de ani, că nu știu exact că s-au inventat substanțele chimice, nu existau fungicide, nu existau insecticide, îngrășăminte chimice, noi ar fi trebuit să nu existăm. Adică bunicii noștri, părinții noștri sau înaintașii noștri trebuiau să moară de foame, nu că nu puteau să continue. Ca ce, pe timpul lui Mihai Viteazu nu se mâncau fructe, mere? Nu existau pe atunci probleme, nu existau boli? Sau nu mânca, nu știu, străbunica roșii? Eu cred că mânca. Nu? Nu a murit nimeni. Și acum de o perioadă au venit tot felul de chimicale, dă-i cu daia, dă-i cu daia, dă-i cu daia, altul trăvește pământul, ai un pământ steril, nu găsești în el o râmă, o gânganie, un mucegai, un fung care să lucreze, să creeze solul. Nu mai vezi în grădină o pasăre care să cânte, nu mai vezi albină, nu mai vezi gânganie, nu mai vezi nimic. Steril. Păi mergem în deșert. Da. Dragilor, cei care doriți această carte, aveți numărul acesta pe ecran. Este numărul meu. Mă puteți contacta pe WhatsApp, pe Messenger, pe Facebook TB Tips sau prin mesaj sau mă puteți suna. Cartea costă 75 de lei, este publicată de mine, nu este dată nici unei edituri. Urmează să apară și în librării în țară, dar încă vom vedea despre ce este vorba. Și cei care vor să o achiziționeze și să o lase acolo într-un raft undeva, prăfuit, că poate copilul dumneavoastră, poate nepotul sau poate strănepotul, atunci când aceste metode și multimedia se va stinge, adică aceste videoclipuri vor dispărea, rămâne scris. Vor găsi aceste metode și poate le vor pune în practică și le va fi de folos. Și atunci se vor întreba, așa cum am întrebat și eu și am spus pe această carte, oarecum trăiau străburii noștri atunci când nu existau produsele chimice. Cum cultivau, cum își curățau casa, cum se protejau, dar mai ales cum rezistau în vremurile acelea de a avut vieți atât de lungi și liniștite. Da, că acum ne confruntăm cu tot felul de probleme. Despre asta este vorba în această carte și cei care doriți să o achiziționați, o puteți face la numărul de telefon. Eu vă mulțumesc, pur și simplu
Cred că vă va fi de folos. Ce spun eu cred? Sunt sigur că vă va fi de folos. V-am pupat!